Bună dimineața, prima zi de daily. Neața. Da, dar ce ne-am trezit și mergem la muncă. E 6 aprilie, nu? Da. Ora 5:20. Mergem la muncă. Nu bun, ne Ne-am auzim. zis în tren. Ceau. Asta e continuarea vlogului de acasă. Bine v-am găsit în tren, mergem la muncă. Da, e cam gol trenul azi de dimineață. Da, se pare că am avut ceva întârzieri. Nu are târzieri. Ai avut întârziere, tu? Am avut întârzieri. A trebuit mai greu asta. De mai greu a fost ceva. întrepat. Da, Că sunt trepat. am găsit întrepat și mobilă. Continuăm la muncă când de ajungi. Da, ne auzim la muncă, băieți. Ceau. Am ajuns, suntem la metrou jos. Unde suntem? Suntem în gară. În gară. Mergem la muncă. Mergem la muncă. Așa că rămâneți pe fir să vedeți ce va urma. Asta e Mihai, colegul nostru, da. Da. Nu și-a băut cafea, așa că... Săracul nu vrea să stă Așa cu că cuca în cap. n-are voce. Băi, Mihai. Da, mi-a crescut barba asta. Uai, n-are rost. Și el are foarte mare barba. Da, mi-am luat Și-a luat aseară. În somn. Cu flex. încă puțin și ajungem la muncă. Așa că așa începe o zi din viața noastră la muncă normală. Prima zi de luni. Așteptăm să vină vineri. Oho. Joi. Că vineri avem deja liber. Da, chiar bă, nu suntem liberi, da, se pare că vineri suntem liberi. Deci azi lucrăm până joi. Azi lucrăm până joi. Azi lucrăm până joi, mate. Da, hai că e bine. No, bun, internauților, Nu pot să simt să vadă și aia, nu? De spate, de toată. se vede și firma că suntem bombardieri. Lucrăm la firmă nemțească, tată. Nu ca alții. Nu ca alții, suntem nuntă. Nu lași paranghel, nu lași paranghel. Sau la varză, sau la salată, la das. Adevărat, nu la Olanda, la varsă. Băi, vreau. Ei știi că l-a fost pe acolo. Eu știu pe bișul, ia uite. No, bun, internauților, v-am lăsat. M-am lăsat. Ne auzim pe joi. Sperăm. Și Mihai aici în spate. Mihai. Nu, eu nu vreau să Să uite. cam trezit și el în cuța Da, asta. s-au trezit. Ce face băieții? Băieții face bine. Băieții face sport? Da, da, da. La bun, internauților, v-am pupat. Ceau, ceau.